Deci gata, ne-am așezat la casa noastră, s-a dat drumul și la Vietnam. Ascultați-mă ce vă spun, bazarul din Istanbul e păcăleală și mare țeapă. Ce marfă găsiți aici, o găsiți și acolo, dar aici e mult mai ieftină. Uite cât de animată e treaba. Da. Oho, o grămadă de lume pe aici. Te sare dolarul. Deci Vietnamul, să știți că este foarte faimos pentru partea asta de confecții și de tot ceea ce ține de îmbrăcăminte. În rest de marfă, fraților, uitați-vă ce e aici. Mamă, eu n-am văzut în viața mea atâta marfă, atâta abundență. Aici e un alt tip de Vietnam pe care îl descoperim față de ce am văzut noi până acum la plajă, de toată lumea te tratează așa mai atent. Aici și îți dă peste mână dacă nu ești cu minte. Pentru amatorii de ceasuri poți să-ți iei de aici un Rolex, poți să-ți iei un Casio, poți să-ți iei un Hublot. Ce vrea sufletul tău? Deci aici în Vietnam toate visele devin realitate. Wow, a început dragonul să scuipe flăcări, incredibil, bă, frate, deci pe podul ăsta e incredibil că un asemenea dragon începe să dea cu flăcări, adică nu mă așteptam sincer la așa ceva. Bună dimineața, oameni buni și frumoși, suntem pe scută, ne-am luat o parte din bagaje și mergem să ne mutăm la noul apartament unde o să stăm mai bine de o lună chiar. Aici am pus bagajele, ia-ți mine pregătite, uitați-o ce caschetă are și hai să vedem cum o să ne primească gazdele care de ieri ne-au sunat de vreo 9 ori. De bine așteaptă, cred. Sunt nerăbdători să ne vadă. Hai să mergem să-i vizităm. Gazda e super de treabă, ne ajută și cu caratul bagajelor, deși e un domn destul de în vârstă, am putea spune, care, după cum spuneam ieri, ne-a sunat de vreo câte ori? 7 ori? 9 ori. Deci domnul e pus pe treabă așa, de la prima oră. Hai că de data asta intrăm chiriași fiind, că data trecută am zis că... Cheia de la casă. Da. Cheia de la casa din Vietnam. Domnul râde că știe că data trecută era mult mai incognito. E bine așa. Deci gata, ne-am așezat la casa noastră, s-a dat drumul și la Vietnam. Exact, s-a dat cheia. Proprietar în Vietnam. Noi suntem aceia. Ne dă și contractul. Asta este camera în care să stăm, apartamentul. Să citească curentul. Da, Okay, curentul. Ia, yes, hai să ne uităm. Okay. Cât e curentul? Ia, 1, 2, 9, 7, 1. Deci cât ați că e kilovatul aici de curent, iubire? 4.000. 4.000? Cât înseamnă asta în lei? 50 de bani kilovatul. 60 de bani. Deci știu că e bine. Adică comparativ cu cei la noi. Okay. Să punem pe ecran să facem o comparație. De acolo e hot water. Ca să dai drumul. Okay. Dai drumul la apă caldă. E boilerul, că nu lasă mereu să meargă, știi? Boilerul de apă caldă. Asta e șmecheria. De oricum e cea mai tare explicație pe care o primim acum cum să spălăm prin multe semne. Deci asta e dovada via faptului că dacă vrei să faci treabă, domnul nu știe o boabă de engleză, dar face... Eu la fel. Râde că... Domnul râde că ei când au noroc și beau ceva, așa zic, moc, hai, ba. Și de la 1, 2, 3 asta înseamnă. Și eu la final, că dai noroc. Deci de-aia se distracă, ea nu știu să zică cu moc, hai, ba. Deci ți-am zis, domnul este genial, nu știe o babă de engleză, dar ne face recepția. Hai că e bine. Uite, avem și baie. E curat, avem și lame de ras, fii atentă, bețișoare de băgată în urechi, periuțe de dinți, ca la hotel te-a primit. 2 prosoape, le-au dat și prosoape. A plecat și zi, Gata? Bye! See you! Deci ne-a pus și prosoape, ți-am zis, inclusiv periuțe de dinți, lame, bețigașe de ori. prosoape, asta e Doar problema, 2 prosoape. Și respirtul după aia. Da, sau mai cerem și altele pe jos, nu cred că o să super dacă mai cerem altele. Hai să mai arătăm ce mai avem aici. Ia, ce am mai primit? Avem căni, pahare, tacâmuri. Da. Așa. Păi aici sus știu că erau și niște, nu știu, ia să vedem. E ok, își face treaba. Avem și furnici. Avem și furnicuțe mici. Vezi ușa asta, vezi că n-ai văzut-o. Da, ușa asta n-am văzut într-adevăr, că e un pic ciobită aici. Dar una peste alta e ok. Nu avem prea multe pretenții. Ia, copiii sunt la școală? Dar nu e aceeași vedere. Păi noi ce vedeam data trecută, vedeam de la mai sus, de la etaj. De la etaj mai sus, e așa de sus, vedeam în curtea, aici nu vedem curtea școlii. Da, vedem direct copiii. Aici ai și un loc unde să stai, biroul practic, ăsta va fi. Locul unde să stai și Iasmin să lucreze. Ea avea să fie un pic mai sus. Noi data trecută când am fost, am văzut la etajul 4 și se vedea în curtea școlii. Aici se vede doar clasa. Avem aici și frigider, curat, fii atentă că e spălat. Ia, ne-a lăsat și nouă cineva ceva în congelator, nimic. Deci frigider, niște papuci din ăștia, că vrei să te miști pe jos, pe sus. Eu sunt cu mânicile astea termice, că am fost mai devreme pe scooter și le-am rămas. Sexy. Da, am rămas ninja.
E și dulap. Deci e pentru prima oară când Iasmin visează și vrea să-și lase bagajele, să scoată hainele și să le pună. Patul meu. Ala e patul tău, ți-l-ai ales. Patul meu, ăla e patul nostru, dacă vrei că e mare, e suficient dublu. Nu, că e al meu. Avem și aici alt pat, avem și o mică noptieră. Ai și prize. Ai și prize, ce să mai cer? E ok, e ok. Câte să mai cer la undeva la 10 euro pe noapte cu tot, cam atât plătim aici. Noi zicem că este foarte decent. Sper să nu depășim. Eu vreau, cu cât facem mai bine economie la utilități, cu atât mai bine. Ce cu lumina asta pornită? Ia uite, E deci luminat. dacă nu mai stăm ca la hotel, trebuie ia. Gata. Lumină stinsă, vezi că mai e una. Da, ai văzut că domnul ce a pus aici la cartelă să ne țină astea pornite e un car bancar? Da, oare putem să folosim? Nu știu de ce o fi cu el. E chiar un car bancar. A expirat în 2020 pare. Nu mai e bun. Da? Zice 2026. Nu, 2020. Nu, până în 2026, încă valabil. Bă, Hai să- că duc la shopping. Hai la Da, supermarket. Eu nu înțeleg ce a făcut omul ăsta. Păi să-l ducem, să-i zicem. Nu știu, hai să-l întrebăm totuși, să nu fie car domnului, că încă era valabil. Mă rog, hai că vedem. Bun. Acum, ce urmează? Vom merge la cumpărături, să luăm și noi un detergent, câte una alta așa ca de casă nouă, ca să zicem așa, deși nu e chiar nouă casa. Și fiind duminică astăzi când filmăm acest material, vrem să mergem și la târg, pentru că nouă așa ne place și când eram în țară. Duminica e de târg, deci mergem să vedem pe aici, mi-a zis Iasmin că a găsit niște chestii faine. Hai că am găsit și loc de parcare. Bravo, bravo. Cam strântă treaba, dar asta înseamnă să fii șofer. Ne descurcăm. Asta e viața în Vietnam, trebuie să știi să te bagi pe unde poți. Dar Acum- asta e bine să ai motocicletă și nu mașină. Bine, dacă ăla cu Honda vrea să iasă, acum e păcatul Pentru lui. că o dă la o parte, că de obicei așa se practică aici și dacă găsești o motocicletă, pui mâna pe ea, o dai la o parte, adică nu l-ați blocat. Omul poate să pună mâna și să o miște dacă... Da. Dacă Și am n-ai parcat fix în fața marketului, urmează să intrăm. Ia să vedem, Iasmin, la ce talcioc mai adus tu aici, duminica. Vreau Nu- să-mi cumperi chestii, nu știu ce. Nu avem ceva în calcul. Am auzit că aceasta este o piață, hello, unde putem găsi tot felul de chestii locale, Thank you. cafea, coffee. Poți să cumperi suveniruri, cafea de coffee, zi, da. adică... Exact. Aici e un bun loc să cumperi suveniruri. Ia uite, ai văzut, are aici țuică în Thank asta, Cobra. Vezi țuică Cobra cu tot felul de orătăni în ele, ia uite. A, da, dacă vrei să duci, oare ne lasă la vamă dacă ne găsești cu așa ceva? Să Nu ducem știu. și noi, România, o țuiculiță de Vietnam. Da. Deci cu șerpi, cu tot felul de chestii. Deci pare că aici e partea de suveniruri, bijuterii, cafele, mâncare. Da. La etaj sunt haine, deci noi cred că o să mergem la etaj în curând. Aha, ok. Dar uite cât de animată e treaba. Da. Oho, o grămadă de lume pe aici. Mamă, uite câte perle, uite câte chestii. E hype, vreau și eu, vreau și eu. Ia să te ții la buzunare, că pe aici pe unde mută înghesuială să nu fie vreun. N-am buzunare. Uite, sare dolarul. Oh. Cred că am nimerit cu ceva tur în momentul ăsta, cred că de-aia sunt atâția oameni pe aici. Dar în orice caz, ai atmosfera de piață. Se face negoțul, să dă oferta, ia uite, ban. Eu eram curios dacă găsești și ceva articole din astea vestimentare, nu știu, de aici made in Vietnam, dar pentru branduri. Nu știu dacă asta e piața, dar o să mai vedem. Ia uite, aici și cafea din asta, cum îi spune, din asta tare, de avea un Bali. Thank you. Coffee luat. Mamă, sare femeia asta pe tine instant dacă Dar vrei. pun mâna pe tine, ai Da, văzut? Pe pun. mine mă lua. Uite. Îmi făcea niște tai chi, Aici. știi? Acolo la etaj se poate să fie ce caut eu. Deci aici jos sunt suvenirurile, eu uite și încolo sunt și fructe, deci e și un fel de piață. Tu ai venit la mall, nu? Da, eu am venit la mall și asta, vreau să văd dacă găsesc și articole vestimentare, să vă putem arăta ce puteți cumpăra. Asta mi amintește cumva cum era pe vremuri, Pavilion H, înainte să devină berărie. Cam așa ceva era. Aveai la parter magazine, aveai și la etaj, cu de toate și să vedem pe aici ce vom găsi. Ia uite. Deci dacă v-ați uitat o poșetă acasă, nicio grijă. Aveți aici Orice. poșete de orice gen, uite, inclusiv dacă vreți. Prada, eu vreau. Prada, avem Gucci, Gucci, Da, și Trucci, altele. Pucci. Nu Toate le știu. care rimează cu Ucci. exact, nu le știu noi chiar pe toate, dar am înțeles, sunt toate brandurile alea de renume. Aici le puteți găsi, să arate destul de originale. Hello.
Uite, au și rucsaci North Exact. Face. Dacă tu uiți un ghiozdan acasă, ți-ai uitat rucsacul, nu te supăra, nu te necăji. Ai nevoie de un bagaj, să-ți faci cumpărăturile, le-ai găsit. Arată bine, uite și noi chestia. Vrei un Adidas, uite, frumos, l-ai găsit și pe acela. Arată bine. Păi da, și uite și încolo ce poșete au și ce genți. Deci Vietnamul, să știți că este foarte faimos pentru partea asta de confecții și de tot ceea ce ține de zona asta de îmbrăcăminte. Uite, e cu mama, doamna să scubește în dinți. Mamă, croc. Și aici cred că îi merge medicamente. E o conversație destul de naturală aici în discuție. Am prins un moment de viață. Foarte tare. Uite, și există și clienți, știți că oamenii cumpără. Trebuie să te miști așa cu atenție, să nu calci pe Mamă, dar uite ce pereți de... Vai, de aici cum arată, incredibil. Sunt pereți de... Da, pereți de marfă, fraților, uitați-vă ce e aici. Mamă, eu n-am văzut în viața mea atâta marfă, atâta abundență. Hai să că noi nu vrem șu. Da, dar uite de cât abundență aici, incredibil. Ia uite cum se vede așa, zici că treci prin patria încălțărilor, adică doamna asta nu mai are spațiu, uite-te și le ține într-un foarte fragil Îți dai echilibru. seama să iei un Adidas de să cadă toți pe tine? Nu, vezi că nu atinge. Nu. Lucky. Deci era să-ți dea pe... Lucky. Doamna s-a supărat pe noi, dacă pui mâna să iei un singur încălțăminte de aici, s-au prăbușit toate. How much? E aici un alt tip de Vietnam pe care îl descoperim față de ce am văzut noi până acum la plajă, acolo la zonele acelea unde toată lumea te tratează așa mai atent. Aici și îți dă peste mână dacă nu ești cu minte. Pe care și eu băți pe în spate acolo de te alătăiește. Ia uite ce masă aici, fraților. Păi ce să nici nu știu ce să mai cumperi. Dar nu văd haine. Nu văd haine. Incredibil. Nu pune mâna, mi-e frică, eu sunt traumatizată. Câtă marfă, câți papuci. Ia-ți mie traumatizată. Hai să nu punem mâna pe ceva că bățul ăsta cred că ne altuiește, doamna. Ia, 6. Ți-am zis că cu ăsta. Fii atentă, dacă nu ești cu minte, vezi bățul ăsta? Are mai multe funcționalități. Doamnele m-au traumatizat, mă certau, era de ce cauți aici, cumperi sau? Păi stai să mă uit, femeie, păi da, te uiți, dar nu pui mâna. Lucky, but no handy. Da, foarte mișto, oricum, dar uite uite-te câte pinuri. Da, asta zic, uite câte pinuri, da, exact. Ai o grămadă de pinuri de luat de pe aici. E incredibil. Uite astea cu floarea Încă nu știm soarelui. prețurile, apropo, dar cred că poți negocia aici neștire la câtă marfă e. Ascultați-mă ce vă spun, bazarul din Istanbul e păcăleală și mare țeapă. Ce marfă găsiți aici, o găsiți și acolo, dar aici e mult mai ieftină, vă garantez treaba asta. Eu mai după niște pantaloni ăștia de tip sport, dar și lungi, să nu mă mai părlească soarele. Dar să vedem ce găsim, uite, și articolul ăsta cu elefanți, dacă vrei, de tip turistic, chestii albe, pe bază, hello! Ia uite, doamnele pe aici și aranjează. Să vezi că te-a ghicit ce vrei. Thank you. Have got, yes. For me? No. Wife. Wife. Deci, doamnă, wife. Stai că deocamdată sunt haine din astea Vezi că, ia uite, tradiționale. ți-am găsit și set din ăsta de sport, Nike. Ia uite, Just Do It. Vezi că e marfă, au început să apară ce trebuie. Crezi? Hello. Nu prea văd nimic încă. Nice, thank you. Doamne, dar e atât de multă marfă aici, uite-te și tu, Iasmin, nu mai poți să treci, efectiv, te blochezi, deci dacă ai intrat prin zonele astea, nici nu știi pe unde să mai ieși. Se produce foarte multă marfă, mai ales pe zona aceasta de textile și multe din aceste producții se duc înspre magazinele și brandurile de lux, de aceea ceea ce putem noi găsi pe aici, adică The North Face sau alte asemenea branduri, pot fi destul de apropiate de cele originale, adică marfă de calitate, să știți. Eu am luat de aici, din Vietnam, acum vreo 3 ani de zile, niște pantaloni care m-au ținut până în ziua de azi, adică foarte buni și mi-au plăcut foarte mult, doar că e momentul să-i schimb. Eu. Vezi că pe nicăieri n-au prețurile afișate, Păi da. dar care pe? Alo. Eu îmi dau seama că mi-mi transpiră mâinile ușor și când pun mâna pe ele, imediat îmi transpiră. Deci ce ai zis că nu-i place este că materialele sunt un pic sintetice, așa. Și ce că la mână nu prea se simt prea ok. Asta pare mai ok. Deci e vorba și de calitatea materialelor, nu? Parcă e puțin mai ok. Da, mai așa lejer. chiar sunt lejeri, într-adevăr. Dar nu se fac și lungi. Da, noi căutăm unii care să fie cu fermoar așa și să poți să-i faci și lungi, pentru că v-am zis, aici te prăjește soarele foarte tare pe motocicletă și e nevoie să avem așa ceva. Uite, asta căutam, așa ceva, chiar arată bine, ăștia North Face,
Sunt și lungi, au și Seamănă fermoar. mult cu ce avem noi, doar că sunt mai strâmți. Da, nu trebuie să ne arătăm prea încântați, că trebuie să ne și negociem puțin. Noi dar... avem deja, dar noi am mai găsit. Da, și vezi că ăștia chiar sunt negri, nu știi, deveniți ușor gri. Deci cam așa ceva, cu curea aici sus, seamănă destul de mult cu ceea ce noi avem acum. Doar că toți sunt grosuleți, știi? Da, un pic groși, dar vedem imediat, să vedem cam care e prețul. How much this? Chiếc one là 380. Tu, 380. 380 380 de mii. E clar că ăștia putem să-i luăm pe la un 120 dacă E, doamna s-a 102. rugat așa. Deci cam așa ar trebui să fie. Noi vrem să-i luăm undeva pe la un 30 de lei dacă este... Bài đi khảo. Đây. Chi. Uite, deja doamna a dat un discount la 360 de mii, nu e bine. Da, deci ne mai uităm, e prima abordare, dar în orice caz sunt niște pantaloni foarte buni unde ai și zona asta de fermoar și poți să-i desfaci și au rămas pantaloni scurt. Ne mai uităm. Ne mai uităm, da, nu ne aruncăm la prima, dar ține minte, 380 de mii. Uite, au marfă de la Gucci, inclusiv tricou cu la Bubu. E ultima fiță asta din câte am auzit. Uitați, acolo sus, uite, unde se ține marfa. De acolo ți-e depozitul deasupra, uite. E părte că pică. Ia uite, dacă vrei pinul în asta cu M&M's, Păi da, dar n-am crocs, ce să fac cu Păi îți găsești croc și Uite aici cu pe alese. capibara. Exact, deci uite câte accesorii poți să găsești aici. Iar ăștia, ia uite, ce scrie pe ei? Uite-te ai. Nu sunt ăștia ce vrei tu, direct de la Crocs. Ia uite ce frumos sunt. Cred că mi-au și eu două Crocs perechi. original. Deci uitați câte variante de Crocs aici, evident că sunt pseudo-originale, dar e plin. Hello. Exact ca originale arată. Oh. Bỏ một đâu cây mà nãy dính mực á, bị chùi á. Deci, Bỏ ra, hai să se roagă la Dumnezeu. Hai ce Așa e aici mai- modelul, te rogi și îți pică din cer, ia. Pe mine mă distrează că doamnele astea sunt așa foarte încuntate, adică bă frate, cumperi sau ești la vrăjeală la filmat, cam Da, așa ne exact. tratează. Exact. Îți arată, deci o pereche din astea de Crocs sunt 200 de mii, din ce am înțeles la prima strigare. Deci Dar cred 32 eu de că- lei. Cât? 32 de lei? Deci cam atât ar fi o pereche din ăștia de Crocs care arată destul de Eu mi-aș aproape lua de niște original. Crocs. Da? Deci Yasmin se poate să înceapă să cocheteze cu această variantă. Mai facem și aici o întrebare. How much? How much? How much? 200. Ok. Deci peste tot deocamdată Sorry. aflăm că e 200 de mii. Thank you. Ia întreabă iubita, cât costă? How much this? A, uite, bă, dar și ce femeia exact nu avea marfa. Nici ai zis bine ce vrei și deja ți-a găsit-o instant. Asta înseamnă să-ți cunoști magazinul. Pe cuvântul meu, deci ai zis că vrea așa, nu știu ce culoare, nu știu ce chestii, instant, i-a scos de acolo. Și să vedem cât e și prețul. Dar v-am zis, totul e aici într-o înghesuială în aia Uite masivă, mărimea. ceea ce nouă ni se pare ca fiind interesant totuși. How much this? 250. 250, De doamna, ce da. tu 50 că probezi sau ce? 250 zice ea, dar avem o altă discuție imediat. Nu știu cum arată. Păi cum să arate? Foarte bine. Parcă sunt puțin mari. Parcă sunt puțin mari, da, asta ar fi singura problemă, dar culoarea mie îmi place. Adică Yasmin de mult voia să-și ia niște recroci din ăștia. Și, repet, chiar arată super original, totul. Chiar nu știm care sunt detaliile care ar trebui să facă diferența, Nu știu culoarea, dar nu am văzut să aibă. Mă uitam să văd dacă găsesc și pe roz. Bă, frate, a dispărut femeia pe cuvântul Hai unde se de duce. cap. Ai de Au. mine și cade toată marfa. Deci vezi că doamna asta s-a băgat pe acolo, e prăpăd. Problema e că prețul e cam mare și o să ne dea marfa Păi și da, după aia pentru să că ne e certăm prima cu la ea. care, deci toți ne-au zis Hai că 200. hai că a dispărut cu Aoleu. totul. Hai să dispărem Nu și noi putem, acum. aoleu. Nu Mamă, poți deci iubire nu mi-am să-i blat la fac ea că așa. pică, Yasmin. Păi ăștia au căzut, eu i-am salvat. Vai, deci au aici... început să pice de pe sus. Vai, ce... Deci vezi că trebuie Mamă, să deci negociem. dacă pică tot magazinul, o să ne zică că e 300 de mii. Vai, încep să se miște. Și dacă te miști prea mult, după aia îi dărâm pe aia din vine, spate. vine. 6, vine doamna, 6. Ia să vedem Vai, dacă- aoleu, ușor, Să ușor. sperăm doar că n-am O să- găsit să- mărimea. Asta e speranța Uite. noastră cea mare. Sper că n-are mărimea. Da, păi asta ar fi. Hai, bă, a venit cu mărime, incredibil. What size? Băi, dar unde știu, mă, că are în spate, mă, frate, deci sărmana femeie, deci a știu toată marfa Aoleu, îi perfect. rupe pe toți, nu? Ok. Ah. Cap. Aoleu, ăștia par prea small. Ia vezi, dacă zici și tu că sunt prea mici, poate. Oh, Sunt cam no, fix, no, ia? no, no, no. This small. Too small. Yeah. Oh, fine. Okay. Fine. Yes, 5 too big, 4 too big. Foarte și Okay, bine. fine, okay. No, no. No, too small. Look like this. Și aici vedeți că fetele și-au luat pauza de masă într-un mod lejer. Doamna aici insistă cu marfa. Dacă e Zice ok, că ok, ăsta păi pare- chiar arată ok, dar problema e cu prețul. Ia să vedem. Hai să vedem cum ne Păi târguim da, aici. dar Deci, vreau, nu știu sigur dacă vreau să văd dacă mai au la alte magazine alte culori. alte culori, ia?
Nu negocia încă. Bă, frate, unde am mâncat fetele astea, uite cât e scaunul ăsta, este cât piciorul meu. Sunt obișnuiți să trăiască în spații foarte mici, fără niciun fel de deranj. Asta este minunat pentru ei. Și de acum noi vrem să ne uităm să vedem dacă găsim aceeași marfă. Doamna aia ce ne dăduse arăta bine, zic eu, Iasmin. Adică să ținem minte dacă e să luăm de la ea. Dar ce nu ne plăcea era prețul. Uite aici poți să te uiți. Unde? Că au alte modele. Da, asta vezi că-s mai șmecheri, uite-i pe aia cum sunt. A? Dar uite dinozaurii câte... Uite cum arată Mamă, dinozaurii. ce mișto sunt ăștia, sunt aerodinamici. Vai. Nice. Și cu porumbul. Arată-i doamna asta că e de treabă, pare a fi. Mi-a zâmbit Păi nu frumos. are, nu are. Arată-i, arată poză, că poate uite aia sunt alea care sunt mascate poate. deja. Pare de treabă fata asta. Nu, sunt joși. A venit mama ei, se poate să fie mai arțăgoasă. Mama, da, ai grijă. De treabă fata Mamă, asta, uite-te la n-avea pereții marfă, ăștia. de-aia ne-a pus să mergem în altă parte. Doamne, ia uite-te câte accesorii, bă, frate. Deci eu mi-aș lua niște crocs numai ca să-mi iau niște Păi și accesorii. de aia, tot de alea. Dar și ăia te mai Incredibil. Și costă. vezi că mai mereu sunt oameni pe sus care au marfa la pregătit. E incredibil câtă Hai să întreb. lume e și câtă Aici nu marfă. e doamna, nu? Hello. Nu e doamna, You have arată. this. Oh, mama. Căutăm un model acum, dar vreau să ne iasă This, și nou this. prețul ok, că asta e problema. You have? Deci Ah, ăștia ăștia vezi că sunt, sunt da. pregătiți cu lanțuri, Ok, cu chestii. size? 5? What size you want? 5, I think. Yeah. Five, Some, right? 5, yeah. You want avea 5 cinci? UX or 5 UK? Can try? And this how much it is? With the accessory 220. Without. Without Without. the charm. Yeah, Ah, without. uite, 220. 220. Nu 200. 200, las că aia e baza de pornire în reducere. Îmi iau și eu o pereche ca să pot să am putere de negociere, dar ăștia mi se pare că sunt cam mici, nu se pare? Mici, da, da, da. And you get... Ia uite-o, frate, cum a livrat. Hai să vedem dacă găsim ceva ceea ce o să-mi placă și mie. Yeah, cred că fi. Romania. Ia uite. Em biết ít nước lắm. Ăștia par mici. Da, par mici rău ăștia. Same size? Same size? Oh. Deci dacă ăștia intră la... Dacă intră ăștia la Dar ți soare... iese degetul pe aici, nu? Ăia. One size bigger. Finger out. Look. Kim Look. cương đen số 10 No, this. Hai, ia pe Ia aia. pe Ok, aia. no. This, This. we take this. This one? Yeah. Stai așa să-i dau lui doamna de sus. Cum e, arunci tu? Să vedem dacă nimesc. Nu cred. Oh. Să se vedem când vine doamna la balcon. No, stai că-i arunc pe Ra ele. ơi. Chụp này. Ia, fii atentă că e. Cioc, ia. Cioc, ia. Vine, cioc. Face. Așa, precizie. Profession. Ok. Nu. This? No? Best price? Many discount on. Nene Best discount. price? No discount. Stai așa să zic. Ah, ok. Ok. Thank you. Thank you. Cabân, Because next I buy this. I do. ține tu telefonul, e bine că uite-te ce e aici, deci trebuie să fim cu atenție maxim la buzunare și la toate astea, că... Eu n-am buzunare. Deci știu că tu n-ai buzunare, ia vezi că ți-a venit marfa, uite. Livrare aeriană. Deci recomandarea zilei este să probați bine marfa, că nu știu ce mărime au ăștia, dar niciodată nu sunt la fel. Deci ce a probat Iasmin mai devreme nu s-a potrivit a doua oară. Ia uite, ia așa. Capul. Toată lumea vine. Deci nu se potrivește Par nici ok cum. la mine. Merge bine acum? Da, dar culoarea e aceeași, nu? Da. Ok, good, now ok. Ia uitați ce ne-am tras Yes, aici. ok. Good, YouTube. good. YouTuber. Am și negociat la 330.000. Hello Romania! Romania here. Romania. Hai. E de treabă băiatul. Hai să plătim, dar să ne dea și niște accesorii acum. 3 Tu, yes. Eu mi-am abandonat deja Adidas și gata. Rămân cu crocs ăștia în picioare, că mie așa îmi place. Când îmi iau ceva nou, să rămân cu ei în picioare, deși am rămas ca țăranul și cu șosetele pe mine, dar aia e, las că mă adaptez pe parcurs, le dau jos. Și cu eticheta aia Și vrei cu să mergi eticheta, da. să creadă lumea că ai furat Să ăștia se de aici. vadă că e nou, totul. Thank you very much, come on. Thank you. Okay. Ok? Okay. Subscribe. Excellent. Thank you. Come on. Ați văzut cum a dat băiatul subscribe, așa să dați și voi, nu uitați, subscribe, un like, un comentariu dacă vă place ce se întâmplă pe aici. Să nu ne ratați data viitoare. Deci Iasmin este satisfăcută cu ce cumpărături am făcut. Acum se uite la accesorii, pentru că sigur că da, dacă ți iei niște crocs, nu poți să iei fără să-ți pui niște accesorii în astea trăznite pe ei. Ia uite, ce sunt astea? Niște râme, urși.
Da, eu vreau deci cu acum oricum o dinozauri să dăm din pe aia. accesorii mai mult decât am dat pe papuci, vă dați seama. Vă rog să citiți pe chipul Iasminei fericirea. Nu, e disperare, că nu găsesc. Hai să ne mai uităm, că e prea strâmtorată Bine, aici, mamă, și am poate. transpirat de nu mai putem, deci nu puteți să vă hidratați când veniți la cumpărături. A fost Iasmin, a încercat să-și ia accesorii din altă parte și erau 150.000, deci să știți, punga cea mai bună e la 80.000. Cam asta este zona în care am reajuns, pentru că eu vreau să-mi iau ceva cu Transformers, cu dinozauri, cu din Nu alea am vreau să-mi iau. văzut. Tu ce vrei să-ți iei? Păi nu știu. Da. Ce? Care? Uite, din astea așa, sau cu M&M's, ia uite. Toate variantele. Romania, Europa. Romania, Colombia. Romania. Nu, Colombia, America. No, Colombia, America. Deci nu știu, fetele Romania, Europa. n-au ajuns. Malaysia, Asia. Exact. Different. Romania. I show you on the map. Yes. An. Ok. Kim Mi-san, Bye bye. bye. Hai, Thank arată you. aici ce ne-am luat. Uite, fetele ne-au făcut discount. Ne-am luat așa, La Bubu. la Bubu. Și eu mi-am luat... One piece. Exact, one piece. Good, Vezi, let's marfă. go home. Hai. Bye bye! Bye! Mă gândeam să-mi iau și pantaloni ăștia, dar vedem. Arată bine oricum. Da, arată bine pe corp și sunt elastici. Între Bubu timp e afară, nu știm De ce timp e. afară e mare furtună. Mamă, bine că mi-am luat croc și că îmi făcea Adidas și vraiște. Ia uitați ce înseamnă aici vremea. Uitați-vă cât de tare poate să plouă, dar nu că plouă, rupe. Deci dacă eram în Adidas și acum era o problemă maximă. Mi-a spus și șosetele frumos, sunt pregătite de acțiune. Ia uitați copiii aia cum trec acum. Asta înseamnă să fii pieton în Vietnam, mâna sus și de-ai înainte. Și deci dacă nu ai papuși în picioare, wow, deci rupe, hello, cum s-a auzit? Deci rupe pe plan, e furtună. Ce mango ăsta, frate? Big, Hai, big. Huge. Oh. Doamne, dar ce cum am ok, fost ok. Oh my god. Mamma mia, uite câtă mai mango, frate. E incredibil. Dar miroase a piersică. Asta e piersică? Este un mango Aoleu, piersică. zice cât are, ia. Ce să fac? Deci cât are? No, how much? Ia să ne, cât costă unul, suntem curioși. Aha. Ok, 70.000 o bucată? No. Not too big. Deci nu... A? Dar e imens, mă, frate, n-am mai văzut așa mare. Ai grijă să nu cadă pe jos, că doamna e cu ochii pe tine, nu mai Am ia. pus bine, gata. Thank you. Nu prea avea chef, doamne. Thank you. Se pare că am rămas în piață, pentru că afară plouă de rupe și atunci vom fi nevoiți să stăm aici până când se va opri ploaia. La Bubu aici face furori. La O să-i Bubu. păpuși tot ce trebuie. Și o să mergem și prin spate, unde e o piață mai locală, să vedem ce mai găsim și pe acolo. Asta e din la de unde ți-am găsit eu, nu? Crying Baby, eh? Hai că am ajuns și la Hala Obor. Cam așa aici, uite, în spate ai legume, fructe și alte lucruri pe care le poți alege aici. Și să știți că sunt foarte mari amatori și de fructe din astea deshidratate. Iar Iasmin și-a luat, Miroase a murături și Iasmin și-a luat foarte acum puternic. niște murături în nas. Ia uitați-le ce bine arată. Aici au fructe de dimensiuni mai normale, dincolo era ce la bine. doamne, era ceva Dar în neregulă, strugurii ăștia sunt, doamne, cum arată, dar au coaja groasă, sunt acrișori, nu prea sunt buni. Sunt foarte mari boabele de la like struguri, the- sunt cam cât niște merișoare, cam așa sunt de mari. Și nouă ne place foarte mult de data trecută din Vietnam Dragon Fruit, dar o să mai studiem un pic oferta. Ăsta pentru că, pare alb. da, ce am găsit un pic mai în spate erau de import cel mai probabil și destul de scumpe. Aici se pare că poți să și mănânci, poți să te și tunzi dacă vrei, asta este senzația aici în Thank Vietnam. you, no. Acolo îți faci unghiile frumos, poți să te aranjezi. Thank you. Nu, mai Aici gata, poți să aici stai. e zona de mâncare. Este. Da, aici e de mâncare, dar hai să vedem un pic așa până în zare cam ce se întâmplă. Vedeți că pe jos e mizerie în asta așa pe la Thank you, cu no. șervețele, că v-am spus asta le place lor. În timp ce mănâncă, să arunce șervețele pe jos, ăsta e modelul. Și suntem curioși să vedem ce poți să mănânci în piață. Dar uite ce mango, ce avocado uriaș Doamne, au. și avocado imens. No, thank you. Thank you. Este cât o minge de baseball, vreau să vă zic, un asemenea avocado. La fel de bine, uite, poți să vii și mănânci buncea, s-ar putea să mă tentez o buncea, că mai au și ușor foamea. Thank Și dacă you. toți suntem captivi aici și nu avem cum să ieșim din piață, de ce nu?
Hai că, deși continuă să plouă pe afară, ne alare pe jos cu tărelul, că asta înseamnă să nu fii meteo-sensibil. Și ne ducem acum la un supermarket unde să ne luăm și noi câte ceva de ale gurii și mai ales de spălat, un detergent, ceva, pentru că vorba aia avem nevoie la casă. Vă luăm deci cu noi la cumpărături. E un magazin destul de pustiu ce a găsit Iasmin pe aici. Suntem chiar curios să vedem ce mai găsim la cumpărare. E foarte multe produse, asta e clar. Ia uitați, o pungă de detergent e cam 192.000. Omo. 199.000. Deci cam pe aici. Uite, și 135.000. Cred că depinde foarte mult de ce tip este. Ia Ebe, ce ai găsit aici? Dragon fruit M-a luat și apă de cocos. Da, se iau apă de cocos? Da, apa de cocos, uite, e 45.000 și din asta destul de mare. Ne place foarte mult să bem apă de cocos, mult mai mult decât apa normală chiar. Da, da, are și puțin zahăr. Partea distractivă în magazin aici este că dacă tot faci o cumpărătură, Ia uite ce rochie. găsești și, da, niște rochii, Chiar cute chestii asta. de brand. De un Păi da, shooting. deci în interiorul magazinului găsești și câte ceva de îmbrăcat. 20 ceva de lei asta. Exact. Și câte o poșetă, câte o geantă. Pălărie, ia uite ce mișto. Pălărie, exact. Bună pălărie O poșetă asta. de la Diro, dacă Ia vrei. uite. Vrei poșetă de la Diro? Diru, nu? Place? Da. Mergem să luăm și o berică. Vedem ce variantă ar fi. În rest, nu știu ce să vă arătăm pe aici, cam care sunt prețurile. Uite, de exemplu, un Pepsi e cam 10.000, Mirinda 9.000 și la sticlă. Iasmin s-a Nu dus știu unde direct să găsesc. la berică, ori nu știm pe unde să o găsim. Adică să fie rece. Da, vrem rece, neapărat. Uite, fructe, dar v-am spus, astea par așa destul de import. Noi nu vrem de pe aici, vrem să găsim o piață mai locală unde sunt oamenii, producătorii. Deci aia zice că e berea. Hai să vedem cum e și cu berea treaba. Poți să-ți iei și salată. Ne duce aici, ne conduce Eu doamna m-am la uitat, bere. dar n-am văzut aici. Avans, ăsta e un supermarket destul de local, dar prețurile se apar pe locuri destul de mari. Și o să luăm acum și o bere. Am găsit variante aici destul de micuțe, nu sunt cantități mari. Ia tu, Ibrețeț. Aia este, deci, cum se numește asta? Huda. Huda. Este berea locală la 12.900 de la Iancu Huda. Vine. I-am cu Huda. Așa. Cam astea, nu ne întindem să luăm mai multe, v-am spus că noi suntem pe buget aici și în orice caz, magazinul ăsta nu are neapărat cele mai bune prețuri. Ok. Ok, ok. Can we Can pay with pay- card? Încercăm cu cardul, nu? Da. Deci tot ce am cumpărat mai devreme a fost 177.000, noi plătim cu Revolutul cam peste tot pe unde mergem. Dacă vă place sistemul ăsta Revolut sau vreți să-l încercați, vă lăsăm un link de unde să vă puteți face contul în josul acestui videoclip. Hai că a mers, a funcționat, s-a făcut și tranzacția. Cam Foarte bun. Come on, thank you. M-a scos Iasmin la restaurant și ia uitați aici ce local e totul, adică de o curățuște din astea împăiate și găini. Da? Aici e bucătăria practic și aici se întâmplă să fie restaurantul. Ia să vedem. Cum este cel mai? Cel mai autentic de până acum. Exact, cel mai autentic restaurant de până acum. Ne-am scos și croc și la plimbare. Da, am scos și am și pregătit așa frumos. Adică, dacă tot am ieșit și noi în oraș, să arătăm bine, nu? Râdem, glumim, dar este 8 lei porția asta de scoici, de fructe de mare. Practic știu, o să vă uitați la asta, că e goală dacă sunt pe lângă. Nu vă speriați, că suntem pregătiți. Nu fiți cârcotași, dar asta e goală dacă sunt lângă. Dar uitați-vă cât de mare e porția. La mine e mereu greu. Tot stresul e la mine. Ce să fac? Fac ce fac și mereu comand creveți. Dar uite ce mânușă am. Deci te pregătești de acțiune, nu? Da, la mine e 16 lei. 16 lei porția asta. 10 creveți. Mama mia. Iar la mine, v-am zis, e 10 lei o porție pe care, sincer, nu pot Nu, să e o 8 lei la tine. 2 lei e ceaiul. 8 lei, da, că am făcut grup mai devreme că e mecombo, că e 8 cu 2, 10 lei. O să închei seara lejer. Ia să vedem aici, deci, de ce? Aha, chicken. Simpatică, doamna. Și cântă din când în când, deci nota din câte am estimat cu Iasmina trebuie să fie undeva la 200.000.
Ia să vedem, uite, calculează dânsa așa pe agenda acolo. Și noi suntem aici, după cum prea bine vedeți, exact în centru, adică e pe o stăluță așa un pic mai lăturalnică, dar își face treaba, adică am mâncat foarte bine și foarte sănătos. Vedem acum cât este și nota, dacă am estimat-o corect, cu găinușele aranjate. Foarte de treabă, doamna, am zis că putea să hrănească 20 de oameni sincron. Cât a fost iubire? A fost 200.000? 200.000, da, Da. adică cu tot cu bacșiș, deci 30 de direct tot cu bacșiș. Dar ce vreau să zic, am aflat cum se zice la calamar. Cum? Muc. Muc? La Vreau calamar? Și un muc. Pe calamar și sau la crevete se zice tom. top? Tom și muc. Top și muc. Ce tare. Și la scoici? Ce am mâncat eu? Asta cred că e mai complicat. Ciao, zic. Ok, super. Deci chiar am mâncat, v-am zis, extraordinar de bine. Să ne fie de bine și acum mergem la o atracție locală care se întâmplă doar acum în weekend și rămâneți alături de noi că o să fie ceva super spectaculos. E pe bază de dragoni, de nebuni, uite copiii deja sunt pe stradă bucuroși că le vom distra. Doamne. Bubu! Prosopacie, așa arăta. Uite acolo se Hello! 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 Toată lumea zice hello la cameră. Everybody say hello! Am venit aici să vedem un spectacol până când ajungem la celălalt la care ne-am propus să ajungem. Și suntem foarte curioși să vedem cum o să se întâmple treaba asta cu dragonul. Care să... Foarte interesant. Ce când 200 de metri aici ar fi. Deci cred că aș putea Uite să că lumea deja e parchez. așezată pe aici. Aoleu, doamna asta. Nu? How much? How much? Bên kia kìa, bên kia giữ xe kìa. Ok, ok. Bên kia kìa. Da, cât costă să beau? Con. Alright. Cât costă, doamna, să beau și o nucă? How much? How much? Coconut. Bên kia kìa. À coconut là quanh coconut là 5 tiếng. Ok. Ok. And tea? À ngồi lấy bình tri. 1, 2, 3. 30. Deci businessul local aici, că nu ne înțelegeam cu femeile astea mai în vârstă, tăvărâsele pe noi, este să stai aici pe malul râului, pe malul apei și alături de localnici și să te uiți în zare unde o să vedeți că o să fie un mare show, dar până atunci ne-am pus și noi pe aici ca să stăm la masă, să și bem ceva. Nu mă lăsau să parchez scooterul aici în față, asta era problema, că tot tăvărâsele pe noi. Da, na, asta este modul în care se întâmplă lucrurile pe aici, trebuie să fim înțelegători, că de-aia oamenii își protejează cumva clientela. Scaunul ăsta cum e, mă, iubire, că nu știu cum să mă... Dacă mă așez pe scaunul ăsta o să-mi crepe genunchiul. Money, yes. Bani, cât face iubire? 60. Yes. 60, ia. Mamă, dar e mare, mare. Ești tu să pun niște vodcă în el? Nu, n-are nici bere, n-are nimic, decât lemon tea și coconut, ăsta e tot meniul. Deci ăsta e meniul zilei, e? Și am luat ce era mai ieftin din meniu. Proba extremă, așezatul pe scaunel. Deci uitați-vă. Bă, frate. Dacă ar fi în România un loc de joacă pentru copii, nu te-ar lăsa să te așezi. Nici la jocul de joc nu cred că e așa ceva. Uite-te și tu. Deci mie mi-era teamă că o să fărâm scaunul. Uitați-vă un pic cât de mic e. Nici scaunele alea de la Ikea, de la ei pentru copii nu sunt atât de mici. Da, da, deci fac treabă. Da, astea au spătare ale noastre, uite-te la alea. Ah, da, astea de vis-a-vis n-aveau nici spătare. Da, e bine, adică se pare că localnicii ei stau, deci suntem unde trebuie, iubire.
Ia uitați ce de oameni s-au adunat aici. E full deja. Iar dragonul în cultura vietnameză reprezintă prosperitate și putere. Deci suntem exact unde trebuie, sincer vorbind. Yasmin e deja pregătită cu telefonul. Deja simt prosperitatea, acum mă Cum te cuprinde. înconjoară. Și toată lumea din jurul nostru este aici prezentă să surprindă acest moment magnific în care dragonul, care este parte din podul pe care vedeți că îl avem acolo în zare, se va transforma dintr-un simplu pod într-un, o să vedeți imediat ce. Wow! A început dragonul să scuipe flăcări, incredibil, bă, frate, deci pe podul ăsta e incredibil că un asemenea dragon începe să dea cu flăcări, adică nu mă așteptam sincer la așa ceva. Deci dă pe bune, adică uite că scuipă flăcări, așa ceva nu mă așteptam. Bine, eu aș fi vrut să fie ceva mai mare flacărea aia acolo, sincer, dar probabil că ține și de condițiile de siguranță care ar trebui să se întâmple, nu? Da. După aceea am înțeles că dă ce dă cu foc și apoi mai are ceva în program. Deci deocamdată a dat așa o primă rundă și după aceea am înțeles că mai are ceva în repertoriu. Mamă, ia vedeți acum că a început să dea cu apă și toată lumea care e acolo jos pe pod este un pic la duș. Mamă, cât a jetul de apă, uite-te, Yasmin, ce dă pe ei. Deci acum a început să se răcorească dragonul. După ce a dat cota foc, a zis că e și momentul să dea cu un pic de apă. Nu trebuie să ridici. Uite cât de Deci uitați ce nebunie e aici. După ce s-a terminat cu dragonul, sunt concursul din asta în care... Trebuie să urci cu snack-uri. Ah, ok. Pare că e sponsorizat de brandul ăsta de snack-uri. Aha, aha. Fiecare, uite, trebuie să urce cu snack-uri multe. Doamne. Uite câte a luat. Deci acum îi lasă și care ia mai mult acolo și are și ajutor. Și mișto să lasă să pleci cu snack-urile acasă pe care le-ai cumpărat. Asta ar fi ideea. Asta ar fi ideea. Ia. Ok. Și după aia vrei să te scufunzi bine, bine. Ar trebui dacă ai și acolo aș lua câteva în gură. Degeaba că oricum nu câștigi nimic. Nu? Păi și ce, nu trebuie să pleci cu ele acasă? Nu, ți le pune înapoi, n-ai Ia. Uite, și-a pus și în spate, la sub picioare. picioarele. Mamă, și acum trebuie să stai perfect de mișcat. Uite, și băiatul ăla din spate, vezi că a luat și la picioare. Dar la picioare la tu. Profesionism. Ia uitați-vă și în zare câți oameni sunt pe stradă, Doamne, deci vietnamezii n-au stare acasă. Muzică, distracție, zici că e revelion, jur. Dragon pe străzi, artificii, nebunie. Pe aici e cu inimioare, așa frumos, acolo în zare cu steagul Vietnamului. I love Da Nang. Da, Da Nang, deci arată super tare totul. Pe aici au fost cu siguranță mesele unde au mai stat ceilalți oameni care s-au uitat la spectacol. Acum este ceva vedetă locală, ia uitați toată lumea aici la salutare. We love you! Uitați ce se bucură, deci a fost ceva vedetă Love locală. you so much! Nu știu cine era, dar avea freză mișto. Da, da, feză pistichie. Și a salutat pe toată lumea, Da, da, a ai văzut? fost de Și îi treabă. spuneam de acolo, love you so much! Că nu vreau să stau să mă uit așa. Tare, tare. Am prins și un moment cu o vedetă. Vedem după aia, dăm și noi un Google să vedem cine a fost. Mare distracție, după cum prea bine se poate vedea. Nu știm exact care treaba, dar trebuie să stai la niște cozi infernale să poți să te înscrii să participi la un joc din ăsta. Însă e o energie Uite, și și o lumea la vibrație final extraordinară. Ah, da, uite. Deci e o energie și o vibrație extraordinară aici. Sunt oamenii vreau să râd, primesc se văd. eu ceva. Da, vrei? Tu mă gătești până ce să zic. Vezi tu unde e coada mai mică? Să vedem pe unde poți să participi. Deci aici e treaba, uite unde sunt premiile de se alocă. Și pe partea opusă este un târg local. Mamă, câtă lumină e și aici, uite câte lucruri poți să găsești. Thank you. Deci găsești la târgul ăsta local de mâncat, de băut, de zăcut. O să stai aici. Ia uite, tot felul de lucruri de artizanat. Mamă, dar e imens târg, uite de cât de mare e. Wow, ce frumos! Deci o să avem și aici destul de multe de explorat. Bine că am venit mâncați.
Hai să ne băgăm. A, Sau vrei da? să stăm la Hai. niște măsuțe din astea de copii? Nu, cred că sunt de la restaurante Da, astea. da, da, clar, evident, da. Ia uitați-vă No, ce thank you. tentacule aici, ce bunătăți. Ia uite, fructe de mare, scoici. Uite câte tipuri de melci și de scoici. Mamă, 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 ce e aici, uite-te și tu, e incredibil. Deși am mâncat azi mai devreme, Uite, parcă nu mai arăt broaște. o poftă, uite-te. Astea cred că sunt broscuțe, vezi? Frog, Croc. frog, da, broscuțe, pulpe. Deci poți să găsești să mănânci de toate, bă, frate, de toate. Ah, uite, aici are înghețată tailandeză. Ce are înghețată tailandeză aici, ok. E curiozitate, cam care sunt prețurile așa, ca să pot să-mi fac și o idee. O înghețată tailandeză e mai ieftină decât în Thailanda sau mai scumpă? 30.000. 30.000 o înghețată tailandeză, nu? 4,80. 4,80. E mai ieftină ca în Thailanda. Mai ieftină ca în Thailanda. Dar, topping. Și uite dar ce... e din siropuri, vezi? Nu sunt fructe proaspete. Asta e adevărat. Sunt cu siropuri, nu știu cât la sută au fruct siropul ăla. Da, asta e problema. Da, sunt are fruct. Într-adevăr, că nu sunt fructe. În Thailanda ai fructul propriu-zis, ai și sirop. Thank you. Fii atentă că nu s-a... Deci ai mâncare, ai zona de colecționari. Colecționari, uite păpuși aici, uite. Da, ai monede, ai avioane, mașinuțe. Poate ne găsim să ne punem și pe croc și ia vezi acum dacă tot ceva, să găsim ceva rarități. Uite ce jucării tortochete cu dragoni. Mamă, ce spectaculoase sunt. Doamne, deci numai aici poți să vii și să pierzi 2-3 ore, numai aici să stai să te uiți, uite, știu câte articole. Bine, aici cred că găsești cam din tot ce am văzut noi până acum la un loc. Cam asta cred că se întâmplă aici. Dar cu mai Clătite. multă mâncare. Mai multă mâncare, dar uite, și oamenii care vin pe la noi cu ochelari de soare, haine. Hai să ne uităm la ochelari acum. Hai să ne uităm. Uite, dacă vrei să-ți iei Burberry, Gucci, Hermes, These ones, guys. tot ce, uite, știu, toate mărcile pământului. Ray-Ban, absolut, 150.000 perechea și poți să te bucuri de o pereche de ochelari care sigur va face senzație. Dacă nu-ți plac ochelari de soare, poți să-ți iei un portofel, poți să-ți iei o curea, cu absolut orice te gândești să te împodobești, de aici găsești. Doamne, câte variante, inclusiv ochelari de la Bentley, dacă vrei, Azmin. Ce? Bentley, ochelari Bentley. Nu, mie îmi plac Prada și Audi, Gucci. Porsche, Romania. Romania. Pentru amatorii de ceasuri poți să-ți iei de aici un Rolex, poți să-ți iei un Casio, poți să-ți iei un Hublot. Ce vrea sufletul tău? Deci aici în Vietnam toate visele devin realitate. Tot ce poți să-ți dorești în lumea asta, Dacă vrei să spui un gheră la cheie, just in case, că poate te apucă poate ai tăierea. vreo nevoie, nu? Da. Uite ce tricouri frumoase la 90.000. Arată senzațional de bine, ia uite-te. 15 lei. 15 lei să vezi asemenea tricouri, uite-te. Alea nu știu cât sunt, astea cu Vietnam Da, sunt da, ei așa 15 te atrag lei. aici în primul rând și după aceea mai vezi tu restul. Dar oricum, repet, deci n-are sens să-ți aduci haine de acasă. Uite-te la ele, ce frumoase sunt. Chiar arată super. Oameni buni și frumoși, a fost o zi plină în care ați văzut, ne-am mutat și noi la casa noastră, am venit să vedem ce se întâmplă prin oraș, dar cert este că ușor ne ia și pe noi oboseala și o să vă salutăm așa cu mare drag și să vă mulțumim din suflet că ați fost și astăzi alături de noi. Apreciem dacă lăsați un like, un subscribe, de curând și un hype, dați și un share, da, și un comentariu, dați tot ce aveți voi mai bun pentru noi aici, să ne încurajați să continuăm să postăm, să filmăm, pentru că ne place foarte mult să facem asta. Acestea fiind spuse, ne vedem în următorul vlog. Numai bine, ceau, ceau, pa, pa! So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end.